Salutare tuturor, eu sunt Andrei și azi o să ne jucăm Clash Royale. Eu am ajuns în curând Arena 5 și aș vrea să vă recomand deck-ul ăsta. Mie îmi place, e bun, nu e scump. Trebuie să aveți cardurile astea. Ia să vedem ce e aici în shop. Vreau că am strâns bani să-mi iau ceva din shop. Așa, ia ce mai zic ăștia prin clan. Ne-a lăsat clanul. Așa, hai să facem și o luptă. Să sperăm că o să câștigăm. Băgăm aici Hogu, mai băgăm și mini P.E.K.K.A. Acum așteptăm să se facă. Na, fix ce n-am vrut să bage. Are Valkyrie, deci nu pot să joc cu el cu nimic. Hai băgăm prințul. Ba nu, hai băgăm balonul, că e destul de bun, știi. E chiar foarte bun. Uite, pot să bag și oglinda la el. Da, eram sigur. Să băgăm aici în spate, că s-a dus. Te-ai dus? S-a dus și X-Bowl. Așa, să băgăm și niște de ăștia. Deci un de ăsta, adică ce mă disperă goblinii ăștia. Se mai întâmplă să mai fac așa, să te enerveze că el bagă altceva și ție nu-ți convine și iar... Na, uite. Vezi, la asta mă referem. Îi mai bag una, că nu mai are acum. Așa, și după ce o să-i luăm turnul, o să încercăm să ne apărăm, că nu mai merge prea bine să... Na, uite. Bă, ce bage, ce omor. Că ce prind la un colț. Da, hai că băgăm ăștia. Și să sperăm că nu ne dă jos turnul. Da, ce bănuiam. Și acum o să bage. Logic, de ce nu muscheterul? Puh, că ce bage te omor dacă te prind. No, vedeți ce se întâmplă dacă te joci cu focul. Ia uite-l pe ăla. Bă! Ești pe altă lume, ce ai? Ai, e capul tău, stai să vezi tu acum. Stai să vezi tu acum. Hai că poate îl batem și avem noroc. Aoleu! Da. Na, eu cred că o să intrăm în sudden death. Ce să-i băgăm, să-i luăm balonașul ăla frumușel. No, am băgat și eu perfect acolo. Acum trebuie măcar să ne apărăm. Uite unde am băgat și... Aoleu, miră-ru, mătii, dă-i în el, dă-i, te rog, nu. No, acum ne atacăm. Dar măcar mori, mă, miră-rulie, sau ce ești. Miră, auzi la mine. Nu! S-a dus X-Bowl. X-Bowl-e. Da, să zicem că și așa mai erau 15 minute și n-aveai cum să... 15 secunde. Da. Aș schimba eu la deck, dar vă rog să-mi scrieți în comentarii ce... Wizard, nu... Fire Spirits. Băga, dar nu... Oi. Hai, mai facem un match.
poate merge mai repede și... Da... Ce să bag? Puneți pe pauză video și să-mi spuneți. Da, știi ceva? No, gata. Și acum tactica mea și bag și ăsta, cum se numește. Dă-i, Doamne, să nu lupți. Oh, perfect, perfect. Ești cel mai bun. Uite, am bulan. Acesta este bulan. Trei de trofee. Să zicem. Ia, hai să facem o friendly battle cu ăștia. Poate sunt toți. Hai să vedem cine e. Uite, Gabi. Dacă e, haideți, intrați în clan, că sunt toți și așa co-lideri și... În fine. Hai mai facem un battle sau... Facem tot tactica asta pentru că ne-a ieșit. Da. Dar ăsta joacă și e mai nasol acum. Băgăm așa. Și acum vrem să băgăm ăsta, dar să ne iasă. Că o să... Oare de ce nu? Direct a băgat-o, ne-e simțitul. Uau, ce bulan. Nu, uite. Băgăm să ne apărăm. Și acum vrem să băgăm Goblin Barrel-ul ca să... Casă în casă. Nu, mai are și Witch-ul. Bă, frate, bă. Bă, dar prost mai joacă ăsta, mă. Uite, băgăm. Nu mai putem să băgăm. Să ne apărăm, că nu mai putem să ne apărăm. Da, putem să ne apărăm de ăla. Noroc. Noroc, hai că și noroc era. Să-mi ziceți cine joacă, cine se uită, să-mi ziceți cine joacă Clash Royale, că sunt curios, știi, poate intrați la mine în clan, facem ceva friendly battle-uri, adică, nu știu, cum vreți. Ce-am mai băgat? Valkyria. Da. Băgăm până o ghiță. Da, Witch-ul. De ce nu? N-am air defense-uri. Of. Băgăm ăsta și băgăm ăsta, știți, să zic, pup. Și ăsta mai băgăm. Da. Și mi-a luat turnul. Ba, nu! Bă, ești nebun? Bă, ești nebun? Bă, ce... Bă, fix asta nu trebuia mie acum. Ia uite-l. Ia uite-l. No, ce bine că ai băgat acolo. Dă-i. Nu! Doamne, vine să trântesc telefonul. Minus 25. No, acesta a fost videoul. Vă rog, lăsați un like și abonați-vă.